Când te gândești că ți-ai luat atâtea creioane faine, știți? Ți-ai luat din astea faine un set. Dar știți cum este? Ai luat 2, 3, plus un lipici. Da, păi, știți cum e când aveți un proiect pentru școală și dați banii așa, iuria, dar totuși știi că o să iasă ceva fain. Să sperăm că n-am dat fail cu ele și nu o să iasă bine. Și nici cu mini lipiciul ăsta care costă 4 lei, gen. L-am luat pe cel mai ieftin pentru că, da. Deci, da. Să sperăm că n-am dat fail cu ăstea, gen 3 seturi la fel, 15 lei gen un set și ăsta 4 lei, deci da.